Bună ziua! Aș vrea să vă prezint astăzi o casă de vânzare în Alba Iulia. Casa părinților mei. Cu 4 camere. Ați văzut deja una dintre ele. O intrare. Acum o să vă arăt a doua cameră. 2 sobe în fiecare dintre ele. Și un șemineu în sufragerie. Întorc un pic altfel camera să se vadă mai bine. Da, aici e intrarea pe unde tocmai am intrat. Și câteva cadre din sufragerie. Ok? Primele 2 camere, urmează a 3-a cameră, hall-ul. Se poate intra prin 2 locuri în casă. Da? O intrare dublă, separat una de cealaltă. Baia, imediat după intrare, în partea dreaptă. Proaspăt renovată. Încă o cameră în fundal. În partea dreaptă este și intrarea în cămară și în pod. Da? Din sobe. Din nou intrăm în sufragerie. Da? Facem așa un tur virtual. După care ieșim pe cealaltă intrare. Da? Și continuăm prezentarea casei cu curtea și cu grădina. Aici avem o bucătărie de vară. Peisaj de toamnă un pic am întunecat, asta e. Un fel de garaj. Camera unde ținem centrala acum. Centrala nouă, Feroli. Și grădina destul de mare, în jur de 1000 de metri pătrați. Casa are cam 100 de metri pătrați util și grădina de 1000 de metri. Suntem deasupra unei platforme pe care se poate construi cu fundație, cu tot ce trebuie. Aici începe grădina. Pe partea stângă ne apropiem și de un grătar, un șemineu pentru grătare. Da? Vedeți aici. În partea dreaptă este un foișor. Se poate lumina și noaptea, are tras curentul aici și lângă o instalație de pompare pe curent a apei din pânza freatică. Da? Deci aici se poate aduce apa din pânza freatică, avem pompa separat. Acum am demontat-o ca să nu înghețe la iarnă, foarte ușor de montat și se poate uda cu pompa respectivă toată grădina, gratis, fără să se plătească apa. Pomi fructiferi, avem pruni, întoarcem un pic invers ca să vedeți casa în fundal. Pomi fructiferi, pruni, meri, gutui, cireși. Ce mai e pe aici? Niște peri, niște piersici și în spate gardul unde se termină și curtea, care vă spuneam că are în jur de 1000 de metri pătrați. Se văd pe jos foarte multe mere căzute, suntem la sfârșit de toamnă acum, în noiembrie.
mere dulci, foarte bune, care vă așteaptă să le culegeți în calitate de viitor proprietari. Casa costă, cu tot ce vedeți aici, 125.000 de euro. Foarte puțin negociabil. Foarte puțin negociabil. Și are grădina și livada plus dependințele pe care deja vi l-am arătat. Sper să fiți interesați de ea. Am pus-o pe YouTube ca să sporesc șansele de vânzare. Este amplasată într-o zonă foarte liniștită din Alba Iulia. Nu prea se aud zgomote pe aici, deci dacă aveți nevoie de liniște, e o locație excelentă. Vecini liniștiți, mulți copii pe stradă, în cazul în care aveți copii mici. Și tot ce trebuie pentru ca o familie să se simtă bine în zonă. Un piersic aici, garajul unde am făcut un depozit pentru lemne. Încălzirea funcționează cu lemne și gaz, da? Centrală pe gaz, cu calorifere, cu tot ce trebuie. Termostat. Aici este un alt unghi cu poarta și cele două intrări. Pe aici am pătruns prima dată în casă, pe dincolo am ieșit. Vedeți? Inițial aici era o curte comună, dar în momentul în care ai mei s-au mutat în zonă, trebuie să împartă curtea în două. În practic aici mai este o lărgime de 2 metri jumate aproximativ, unde poate intra și o mașină liniștit, condiția să nu fie foarte mare până în capăt. Dacă nu, oricum este parcare aici spațiu suficient pentru 2 mașini în fața casei, în lateral practic, în așa fel încât să nu fiți obligați să o țineți în stradă mașina. Aici se încheie. Am uitat să vă spun de geamurile termopan. E izolată cu geamul termopan. Ar mai trebui făcute câteva investiții. N-a mai fost renovată de vreo 20 de ani, dar nu foarte multe. Și ia uitați-vă ce frumos e. Sper să fiți interesați de o asemenea casă amplasată, așa cum vă spuneam, într-o zonă foarte, foarte interesantă din Alba Iulia. Ne auzim la un telefon în cazul în care doriți să o cumpărați. La revedere tuturor și mulțumesc pentru interesul acordat.